s-a murit mort. Dar cine lansăm zvonul? Nu știu, mă, tata, că nu viața așa. Mai în partea de vorbesc cu ei. Da, sănătate. Sărbuna, salut, sănătate. Unde sunt? Bă, băiatul. Intră la fetele mele să te vadă pe toată Ce-i domn primar? Alo? Da, domn primar, da. Sunt bine, mersi, suntem Craiovitz aici la... Da, Marcule. Sunt în Craiovitz, te sun eu. Da, bine, gata. Hai, pleacă de aici. Să rămână. Să rămână, sănătate. Ia uite-l fetelor. Salut, sănătate. A murit moarte. Alo, da? Da, sănătate, ia zi. Să trăiți, să trăiți. Mersi, cine e? Cine la telefon? O, noroc cu ostele, cine cu faci, mă, panoramă? Da, bă, las că nu e să băi! Bă, nu o să mor, bă, uite, în ambiția lor. O să trăiesc cât vrea Dumnezeu. Sănătate. Sănătate. Să rămână. Să rămână. Bă, n-am înțeles. Salut, să rămână. Ce domn și-a rămurit? Să rămână, sănătate. Să rămână. Asta e, asta este. Să rămână. Dar cine e domnul ăsta, domnul ăsta? Nu mai au loc de mine. Multă sănătate, domnul Solomon. Să vă fie de bine. Nu mai au loc de mine pe pământul ăsta. Pleacă regele. Sănătate, pleacă, bă. Pleacă regele. Pleacă de aici, n-auzi. Dar nu mă mai duc. Hai că e cu puțin pe viață. Da? Jos cu doamna Olguța. Toți cu domnul primar! Da, sănătate. Trăi sănătate. Uite că nu muri, că nici acum n-am venit în campanie, vine acum să rămână. Sănătate. Ce facem, mă, nu știu. Voi ce faceți? Salut, să rămână. Sănătate. Voi veniți să vedeți că n-am murit. A zis să ăștia că făcut infart și murit. Să rămână, sănătate. Cum merge? Vă descurcați? Mai greu, nu? Vă ziceți ceva? Domnul Solomon, Sănătate. nu de bine ăștia, trăiți. Ce zici? Că ați murit, Că am murit. cu cuvântul meu, în accident. Nenorocit să rămână. Toți vorbeau. Uite că n-am murit. N-am văzut la niciunul. Și accident aș vrea să rămâne. Așa auzit și Așa auzit. Să rămână. Și doctorii, să? nu, doctor a spus. Nu, domnule, așa... Da, da? Doamna Flori, te păzească. Da? Asta este, să rămână. Salut, sănătate. Ce? Să trăiți, domnul primar, îmi pare rău de dumneavoastră. Una. Asta. Sunt bine, sănătos. Asta. Bine, să rămână. De-aia vreau dumneavoastră și pe noroci. Nu am spus și spun ce mai bun și ce mai primar a spus. Sănătate, să vă dea sănătate. Băi, gata, să avem sănătate. Să rămână, o să bună. Vedem dacă putem. Să rămână ușor. Hai să zicem ceva și acolo. Auzi, hai să spunem. Bă, sunt oripilat. Deci, nu știu câte oră mi se întâmplă. Când am fost arestat, am venit la Craiova, la Curtea de Apel, în drum spre Pitești, a făcut infart Solomon și a murit. Acum o săptămână că am făcut infart și am murit. Asta, în dimineața asta, cred că primi peste 200-300 de telefoane, că unde sunt, ce fac.
Și cum e, de la unii chiar prieteni de-ai mei, știu, care mă întâlnesc după masă ca să ziua lui nevastă mea. Și, bă, ce facem? Da, mulțumesc. Zic, bă, sunt bine, mersi, mă pregătesc, uite, sunt puțin pe la, să rămână pe la partid și mă duc, am eveniment. Și că venim și noi, dar n-ai pățit nimic, nu. De n-am pățit nimic, nu știu, să potoleasă cu zvonul ăștia. Cred că o să mă duc la biserică să mă rog să moare toți dușmanii mei să scape de mine, că nu, eu nu înțeleg de unei asemenea atitudine, știi, una, două, le stau în gât, sunt ca osul de pește, nu pot să mă scuipe, nu pot să mă înghită, știi? Domnul primar, câtuși a fost măcar o tamponare, ceva, v-ați batins cu cineva, nu știu, haideți să vorbim concret, că zvonul este unul de accident și mortal. Bă, la 9 plecai de acasă la ora 9 și 5 minute și până la gară am făcut vreo 10 minute și nu m-am întâlnit cu nimeni. Să mă lovesc cu mașina sau nici pe stradă nu m-a atins de nimeni. Așa că nenorociți. De la cine credeți că a Cea mai urâtă campanie electorală care se poate desfășura în Craiova din toată țara asta Ce română. bănuiți? Păi, bănui. Nu știu. Ce să mai zic, n-auzi că... Eu nu știu nici pe cine am lângă mine, că sunt de încredere, așa că ce să bănui? Bănuiesc pe... Aproape oamenii că au crezut că au în față o fantomă. Aproape că oamenii au crezut că au în față o fantomă. Da, gata. Mulțumesc frumos, presa. Văd că îmi făcuse și coroane, gata, ne ducem la Solomon să le depunem. Bă, nu vreau să zic nimic, dar spun că e o campanie murdară, ordinară. Înțelegi? Da, așa că... Nu comentez de actualul primar nimic, nici măcar un rând. Nu mai vreau frumos. Să cunoaște, că nu mai le spuneam acum. Așa. Da, eu ce să mai fac? Nu mai pot să fac nimic. Nu pot să fac nimic.